Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă transmit gânduri bune și vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi, cu soarele în suflet, deși la noi este iarnă în toată regula, vin către voi pentru a face citirea pentru vibrația numărului 31 sau 4, pentru că așa am vrut eu astăzi. În numerologie, toate numerele se reduc la o singură cifră, mai puțin cele care sunt considerate cifre maestre. Dar chiar și acestea pot fi interpretate și reduse la o singură cifră. Bun, astăzi este despre tot ce se poate mai frumos, despre manifestare în toată regula. Este un fel de portal din punctul meu de vedere, un fel de eliminare a bruiajelor, Matrixului în care trăim sau a vieții așa cum o cunoaștem, pentru cei care se sperie de informații dincolo de puterea lor de absorpție. Este efectiv o zi în care absolut totul poate deveni realitate, în care totul este posibil. Este ca și când am accesa un portal cuantic, un portal de manifestare în care băgăm mâna și lucrurile devin realitate. Cum? Prin puterea de credință, prin vibrația încrederii, susținută de vibrația speranței, dar nu doar de speranță. Să ne reamintim, cum vă spun de fiecare dată, că speranța singură și doar speranța creează gol, vacuum, vid, nu manifestare. Speranța și încrederea, speranța și emoția, pe de altă parte, este cu totul altă poveste. Avem soarele în Lenormand, avem energie, vitalitate, avem sustenabilitate energetică, avem viață, avem bucurie, lucruri bune se pot întâmpla, se pot arăta sau simpla noastră prezență undeva face bine oamenilor din jur sau ne întâlnim cu oameni dragi care ne fac bine, de la care avem de învățat. Ca energie, evident, vorbim despre un arhetip de foc, vorbim despre leu, vorbim despre vară. Lucrurile pe care astăzi voi le simțiți, gândurile pe care astăzi voi le emiteți, emoțiile pe care le lansați în univers, pot căpăta formă, contur, pot deveni realitate palpabilă în viața voastră la vară. Știu că poate sună mult, dar timpul, să nu uitați că este dinamic, relativ, flexibil, nu liniar. Totul este posibil, dragii mei, atunci când puterea gândului vostru trece peste limitări, peste convingeri limitative și peste durere, frică, teamă. Când noi ne vindecăm sufletul, devenim magicieni, căci despre el este vorba astăzi. Avem împărăteasa și magicianul. Împărăteasa, care este energia feminină, apa cosmică, ni, forța noastră de a crea care ne curge prin vene. Suntem 60, 70, 80%, nu se știe exact cât apă, avem volum, dragii mei. Treiul este eterul, portal către manifestare. Magicianul, către manifestare, magnetism, eu, aura mea, câmpul meu energetic, astăzi atrage în viața mea lucrurile pe care mi le doresc sau gândurile mele astăzi se vor duce pe o traiectorie corectă, astfel încât să mi se întoarcă ceea ce îmi doresc. De ce am ales aici și împăratul? Nu întâmplător, pentru că vorbim despre Yin-Yang, pentru că vorbim despre electromagnetism, lună, soare, cald, rece, umed, uscat, întreg. Ce mai avem aici? Aici ne avem pe noi, după chipul și asemănarea divinității, noi ca un întreg, care putem din eter să aducem în planul fizic, din visare în concret lucrurile pe care ni le dorim. Să vedem cum se aliniază și la citirea noastră. Dacă doriți să luați aminte la sugestiile pe care le transmit aici, care sunt testate din experiență, sunt studiate mulți ani, puteți să reușiți. Această zi aduce vindecare. Aici putem vorbi despre efectiv tot ceea ce vă doriți voi astăzi să se întâmple.
Ce ne mai spune vibrația lui 4? Stabilitate, concret. În sfârșit se întâmplă ceva. Abundență, împlinire. 23 sau 5. Energia feminină reprezentată de împărăteasa. Și 3. Eterul, care este și cifra ei. Oferă abundență. Este timpul să ne punem intenții, pentru că acestea, prin arcul săgetătorului, se vor duce exact acolo unde trebuie, dacă noi ne ascultăm intuiția și intrăm într-un proces de vindecare corect, pe care ni-l datorăm, astfel încât să ne fie bine. Vorbim despre abundență materială, vorbim despre abundență emoțională, vorbim despre prosperitate pe toate planurile. Cărțile astrologice. Casa a doua, abundență, bani, taur. Împărăteasa este cartea taurului și valoarea, stima de sine. Ce vom gândi noi astăzi despre noi, aia vom atrage. Ștergeți-vă lacrimile, uitați-vă în oglinde, puneți-vă intenția, credeți, dragii mei, credeți cu sufletul, cu mintea, cu trupul că puteți avea parte de bine în viața aceasta. Eliminați durerea, iertați trecutul, faceți pace cu trecutul și mergeți înainte. Casa a doua vorbește despre bunuri materiale, vorbește despre modul prin care eu îmi câștig existența, banii mei pe care îi câștig zi de zi, abundență. Unii dintre voi nașteți o afacere, unii dintre voi nașteți oportunități noi, care vor fi de lungă durată, care vor împlini, pentru care aveți energie, creativitate să le duceți la bun sfârșit. Mai vreau aici o carte pentru iubire, pentru că vorbim de Yin și de Yang. Codependență. Codependența mi-afectează viața amoroasă, relațiile de iubire. Dragii mei, iată cum astăzi este momentul prielnic, bun, aliniat pentru voi, în care să realizați că dacă iubirea vieții mele, cu ghilimelele de rigoare, nu este lângă mine, atunci nu este iubirea vieții mele. Eu sunt o zeiță, eu sunt un zeu. Iubirea vieții mele va recunoaște în mine calitățile acestea. Lângă mine va sta cineva care mă iubește. Iubirea e simplă, oameni buni. Nu putem să ne încurcăm viețile, să pierdem timpul aiurea. Credeți în iubire, credeți în voi, credeți în puterea voastră de vindecare și lăsați loc noului să vină în viața voastră. Soarele, l-am centrat aici să-l vedeți, să vă fie în suflete. Uite ce nerăbdători sunteți voi aici. În zona de relație, dragii mei, aveți cale liberă înainte. Văd aici că o persoană se gândește la voi, are intenția de a vă contacta. Atenție însă, că este o persoană care este puternică, nimic de spus, magnetică, nimic de spus, dar care în egală măsură s-ar putea să fie și ușor agresivă. Steaua spune că da, acesta poate fi alesul, însă, dacă mă aflu într-o relație de codependență, persoana la care eu mă gândesc acum nu va face nimic altceva decât să mă atragă din nou în același cerc karmic, în același circuit energetic din care nu pot evolua. Mă regăsesc într-o situație de compromis, mă regăsesc într-o situație de codependență. Pentru alții dintre voi se întrezărește o nouă linie de destin, o nouă linie temporală,
care să vă scoată din vechi, care să vă scoată din compromis și care să vă ducă către leu, către inimă, către iubirea împlinită, către cineva care vă acceptă exact așa cum sunteți, cu bune, cu rele, cu întuneric și cu lumină. Soarele, leul. Frumos! Vreau pentru 5 de spade, 8 de spade. Este o zi în care să realizați în ce fel de relație sunteți și ce gânduri aveți vis-a-vis de persoana iubită. Pentru unii dintre voi, persoana iubită se teme să nu vă piardă. Pentru alții dintre voi, sau pentru toți dintre voi, persoana voastră iubită, dacă nu este cu voi, să știți că se interesează de voi și parcă nu vă dă drumul. Dar asta nu este tot. Parcă nici nu-i convine ca voi să vă refaceți viața și să fiți bine. Sau, dacă nu este cu mine, atunci să nu-i fie bine. Sau să vă invidieze în cazul în care sunteți bine. Aici este un armistițiu, dar este un armistițiu care nu-mi convine. Este o încărcătură energetică joasă la nivel de relație cu codependența aici. Este ca și când am avea o luptă pentru putere. Sau cineva a rămas prins în gânduri, voi ați rămas blocați în niște cuvinte, în niște idei pe care nu le-ați spus. Sau vă învârtiți, după cum spuneam, în roata ciclică, într-o karmă, fără să puteți ieși din această poveste. Pentru alții dintre voi, cineva se îngrijorează și vrea, intenționează să revină sub o formă sau alta către voi. Pentru alții dintre voi s-ar putea să simțiți persoana la care vă gândiți în gând. Este un portal de conexiune astăzi între toți cei care se iubesc. Împăratul. De-aia l-am ales. Am simțit bine. Împăratul. Dragii mei, cineva se gândește aici la voi, dar este foarte orgolios să vă caute și să vă spună. V-ar contacta și v-ar spune că poate au avut un soi de realizare, că poate se gândesc la voi, dar preferă să vă privească de la distanță, preferă să ascundă acest lucru și preferă să pozeze în fața voastră ca un împărat, ca cineva rece, ca cineva detașat, ca cineva care pune condiții. Pentru că voi sunteți bine. Nu știu ce ați făcut voi aici, dar cineva vă găsește atrăgători. Aura voastră, câmpul vostru electromagnetic radiază de la distanță, sunt bine. Sunt bine și mi-e bine. Cumva. Sau puteți să faceți acest lucru, astăzi să vă simțiți bine și nu doar astăzi, pentru că citirile sunt atemporale. Timpul nu există așa cum îl știm noi, cum am învățat noi că este. Încercați să vă reconstruiți încrederea în voi înșivă, să vă folosiți intuiția, să lucrați cu energia. Oameni buni, viața este despre explorat, despre trăit, despre evoluție și despre cum învăț să lucrez cu energia, să fac jocul acesta dinamic și provocator, da? Pentru alții dintre voi, să știți că persoana la care vă gândiți voi este disponibilă într-o oarecare măsură. Dacă vreți să reluați o conexiune cu ei, acest lucru este posibil. Da, este posibil pentru că aici există sentimente. Persoana la care vă gândiți voi nu v-a uitat. Ia uitați, magicianul. Cineva vă manifestă sau voi manifestați pe ei. Dacă aveți vreun dubiu că, nu știu, nu vă mai întâlniți niciodată, eliminați-l din mintea voastră, pentru că atunci veți împiedica întâlnirea. Dacă aveți vreun dubiu că nu veți mai vorbi niciodată, eliminați dubiul din mintea voastră, pentru că atunci nu veți mai vorbi. Astăzi este despre puterea noastră de a fi creatori, despre chip și asemănare divină, despre forța noastră de a manifesta în planul fizic tot ce ne dorim. Folosiți-o înțelept. Mai vreau o carte să vedem ce are în minte această persoană la care voi vă gândiți acum, pe lângă faptul că este magicianul. Noroc. După cum spuneam, este un portal benefic prin care
Puteți să vă gândiți, puteți să vă reconectați, puteți vorbi telepatic, puteți emite iubire și așa mai departe către această persoană, pentru că și această persoană face același lucru înapoi. Cineva atrage conexiunea asta către suflet înapoi. Această conexiune se poate relua. Pentru alții dintre voi, manifestați pe cineva nou în viața voastră, pe cineva care în egală măsură vă vede atrăgători, vă vede și înțelepți, vă vede și deștepți. Venit neașteptat. Asta înseamnă timp în contextul relației de iubire aici. Timp. Șansă. O șansă fabuloasă. Șansă, șansă și noroc. Extraordinar. Extraordinar. Uite, hai să iau o carte de asta. A ieșit singură. Reîntregirea tribului, reconectarea, regăsirea. Mă regăsesc din întâmplare, într-o locație, într-un loc, alături de această persoană. Să știți că vă visează. Nu suportă gândul că voi nu sunteți acolo în conexiune. Poate ați fost ocupați zilele acestea și nu v-ați gândit la ei. Ați avut treabă cu sufletul vostru și cu voi înșivă sau v-a prins viața din urmă. Au simțit, v-au simțit dorul. Cineva vă simte lipsa. Și tocmai de aceea energia face ca voi doi în acest moment să vă reconectați. Foarte frumos. Vă aștept în comentarii. Țineți minte, vorbim acum până în vară. Se pot întâmpla lucrurile, dar nu obligatoriu. Pe plan material, aveți niște provocări, niște greutăți pentru care căutați soluții. Soluția este să cereți ajutorul temporar cumva pentru unii dintre voi. Temporar cuiva pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi aveți același tip de provocări de ceva vreme la serviciu și aveți de luat o decizie. Le puteți elimina fără discuție, dar dacă se tot repetă tiparul aceluiași lucru în fiecare zi, este pentru că acum este un moment potrivit ca voi să decideți către ce vreți să vă îndreptați, ca voi să rupeți tăcerea, ca voi să vă spuneți oful, ca voi să vă cereți dreptul. Aici este revenirea asupra unei decizii anterioare care nu a avut suficientă claritate sau ceva ce înainte nu ați reușit să faceți, acum se reia. Mai aveți o șansă, aveți o a doua șansă într-o privință financiară pentru care voi căutați soluție. Soluții, soluție. Ideea este să aveți curaj aici, curaj. Curaj să porniți în direcția pe care o doriți, curaj să vorbiți, curaj să scoateți din minte și curaj să manifestați. Văd că posibil să aveți provocări financiare, dar să vă fi prins așa cumva o rutină, un tipar, voi să vreți să faceți mai mult, dar să nu aveți timp, spre exemplu. Aveți ocazia să reevaluați o anume situație. Este o fereastră, un portal prin care voi puteți să manifestați, dar este nevoie de curaj, de inițiativă, de acțiune. Asta spune cartea asta, acțiune. Acțiunile voastre de la locul de muncă au fost văzute și în această perioadă sunt apreciate, recunoscute. Aici cred că pentru foarte mulți dintre voi există un soi de evaluare anuală sau mărire anuală. Regina de cupe, cere și ți se va da. Veți rezolva printr-o acțiune, printr-o decizie pe care o luați, pe planul material, provocările care vă pot apărea astăzi în cale. Pe plan emoțional,
Cred că cineva din familia voastră traversează niște provocări medicale și asta vă ne liniștește pe voi pentru că aveți nevoie de resurse financiare pentru persoana aceasta. Pentru alții dintre voi se întrevede o șansă de tratament care vă ajută să vă eliberați de o condiție medicală sau să vă simțiți mai bine. Pentru alții dintre voi la nivel emoțional, văd că așteptați o șansă. Așteptați o șansă. Așteptați să reluați ceva. Aici este o ocazie palpabilă să faceți ceva, dar nu credeți, nu aveți încredere. Unii dintre voi analizați o posibilitate de a face ceva și nu aveți încredere în acest început. Marele preot aici spune pas cu pas, nu totul de avalmă, nu totul deodată, să aveți încredere și să faceți pași mici, ca de bebeluși. Unii dintre voi s-ar putea să aveți probleme cu membrele inferioare, cu picioarele, cu mâinile, să vă fie greu să vă mișcați, dar există cu soarele aici, da? Ameliorare, dar o ameliorare în sensul că dacă vă doare ceva, faceți un picuț de mișcare, oricât de greu v-ar fi. Gândurile. Aici, la nivel emoțional, vă văd triști. Că nu puteți avansa într-o direcție pe care vă doriți, dar intervine o schimbare, se deblochează această situație. Trebuie să aveți încredere, nu speranță. Și speranță și încredere. Cere și ți se va da. Credința, dragii mei, la nivel emoțional, pentru voi va produce minuni. Aceasta este tot energie feminină. Credința va face minuni aici. Poate aveți pe cineva bolnav în spital. Din familie, da. Dar cărțile acestea care au ieșit ca și clarificare aici, pas cu pas, pas cu pas, nu dispera. Asta este ce aud. Pas cu pas, nu dispera. Lucrurile se vor îmbunătăți. Într-o anume măsură, într-o anumită măsură. Mai iau o carte pentru vibrația zilei la nivel general. Din nou apare pasărea Phoenix. Vă tot urmărește transformarea, vă bate la ușă, nu mai opuneți rezistență, dragii mei, mai ales la nivel emoțional, mai ales la nivel de iubire. Nu mai stați într-o codependență, încercați să vă dați seama exact ce e iubirea, ce e rutina, ce e obișnuința, ce e gândul pe care eu mi l-am plantat acolo mie, ce e convingerea mea. Fază nouă, renaștere, este o șansă unică de manifestare, este un portal de manifestare, de transformare, de creștere. Dar atenție la ce gândiți. Scrie aici așa, să vă schimbați modul de a gândi, fază nouă, renaștere, transformare și să-mi schimb mentalitatea. La nivel de semne astrologice, la relație, am așa, gemeni foarte puternic, am pești, am fecioară, am berbec, am gemeni din nou, leu, vărsător, vărsător foarte puternic și berbec din nou. La partea de plan material, pești, berbec, gemeni, scorpion, pești, săgetător. Iar la partea emoțională, fecioară, pești, gemeni, taur, vărsător, balanță, gemeni, taur. Foarte interesant. Să vedem ce ne spun și talismanele. Cheia este credința. V-am spus că veți manifesta cheile. Credința este totul. Pas cu pas, iată, pentru cei care aveți provocări și căutați lumina, căutați un răspuns din partea Universului,
Luați-o, dragii mei, de bună cheia în credință, în convingerea voastră, în mintea voastră. Omul este puternic, cu puterea gântului dărâmă muntele, dar nu știm să lucrăm cu energia. Iată, la nivel financiar v-am spus că rezolvați, dar trebuie să cereți ajutorul cuiva. Sau nu trebuie, pur și simplu puteți cere ajutorul cuiva. Unii dintre voi puteți reuși și pe cont propriu, dar trebuie să vă hotărâți, trebuie să aveți curaj. O coroană, este o coroană de regină, împărăteasa face jocul astăzi, energia feminină naște. Capricorn, am puterea să conduc ceea ce îmi doresc, îmi asum ceea ce îmi doresc. Aceasta este o muscă, știți ce face musca, da? Este codependența, este obișnuința, este lucru cu care m-am obișnuit, zona mea de confort. Și aici am L și Z. Acest lucru poate însemna, știți povestea aceea cu Patrocle? Era o fetiță pe care o chema Lizuca. Poate vă ajută basmul, poate găsiți acolo informații sau poate chestia asta vă amintește de ceva care pentru voi are o însemnătate. Pentru alții, ceva ce are legătură cu muzica. Iar aici vorbim de zile. Zile. O zi. Iată, o zi. O zi. Este o zi în care puteți să ieșiți și să vă schimbați viața. Da, nu sunt cuvinte de șarte, știu exact ce spun aici. Cu încredere. Vă mulțumesc tare mult! Să aveți lumină în suflete, să aveți încredere și speranță, dar încredere și credință că puteți să vă schimbați viețile, că sunteți creatorii propriei voastre vieți, că fiecare decizie pe care o luați în fiecare moment construiește mâine, construiește viitorul vostru. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc din suflet cu recunoștință pentru atenție, pentru sprijin, pentru suport și pentru că îmi permiteți în fiecare zi să mă aflu aici alături de voi. Să fiți bine, pa, pa!